A fost odată ca niciodată o familie ca în povești. Erau oameni de rang înalt, oameni frumoși, educați și binecuvântați cu mari averi. Nimic nu le lipsea pentru a trăi fericiți până la adânci bătrâneți. Stelele norocoase ar fi trebuit să le netezească fericirea atunci când Irina Cantacuzino l-a cunoscut pe Radu Crețulescu, descendent al dinastiei Basarabilor. Irina era chiar frumoasa și erudita fiica nababului Gheorghe Grigore Cantacuzino. Nababul, cel mai bogat român, mai bogat chiar și decât regele, ca orice tată ce-și visează fiica fericită, și-a dat acordul pentru căsătoria Irinei cu Radu. Și, la început, viața lor a părut a fi un basm, căci fără multă amânare, cerul le-a trimis darul cel mai de preț, ce avea să apară la sfârșitul lui ianuarie 1893, atunci când o fetiță superbă se năștea. Ecaterina Olimpia Crețulescu, micuța prințesă, era prima nepoată a nababului, iar nașterea ei a adus atât de multă împlinire. Însă povestea aceasta, pictată parcă de stele norocoase și de zei generoși, nu avea să devină vreodată un basm fericit. Irina Cantacuzino și Radu Crețulescu, chiar și binecuvântați cu un copil superb, nu au putut găsi nici de cum fericirea adevărată. Așa cum se temuse Irina, soțul ei urmărise mai degrabă averea ei imensă și nu o dragoste adevărată pentru ea și pentru copilul lor. Copleșită de fragilitatea acestui mariaj, cu toate cărțile pe masă, Irina i-a spus deschis soțului ei că nu mai este cale împreună și a decis să rupă tot ceea ce-i unise cândva. Însă Irina nu s-a gândit atunci că Radu Crețulescu, cel profund ofensat de divorț, va ticlui un plan monstruos de răzbunare de care nimeni nu l-ar fi crezut vreodată capabil. La ceva vreme după divorț, și-a urmărit soția și fiica până la Paris și, reușind să păcălească guvernanta fetiței, el și-a răpit propria fiică și dus a fost. Tată și fiică au dispărut intrând parcă în pământ, spre disperarea familiei Cantacuzino, care își pierdea astfel prima nepoată. Radu Crețulescu, respirând venin curat, a jurat amenințare și blestem către fosta lui soție, trimițând năpraznica veste că atât timp cât Irina va trăi, nu-și va mai revedea niciodată fiica. Iar blestemul acesta, ca oricare alt blestem rostit cu patimă nebună, s-a împlinit. Imediat după răpire, tatăl și-a dus fetița de 3 ani în Anglia, unde a internat-o într-un orfelinat, pierzându-i urma. Călugărițele au primit nu o prințesă, ci o orfană anonimă, precum toți ceilalți copii abandonați la poarta orfelinatului. Micuța prințesă a primit 3 rânduri de haine, dreptul să mănânce și dreptul să se roage. Și a mai primit și dreptul de a avea un nume care nici măcar nu era al ei: Jean Bardin. Micuța Ecaterina a crescut între ziduri reci cu chipul întors mereu către lumină. Știa, simțea că are o menire și că în mânuțele ei de copil sărac Dumnezeu așezase un destin uluitor, acela de a ajuta mereu oamenii. Acolo, luând exemplul călugărițelor, vreme de 10 ani s-a rugat precum respira, așteptând ca săptămână de săptămână familiile care veneau să înfieze copiii să o aleagă și pe ea. 520 de săptămâni în care a sperat să devină copilul cuiva, o dorință care nu i s-a împlinit. Omul acela bizar care o lăsase la orfelinat și care o vizita o singură dată pe an, de fiecare dată îi spunea că este tutore și nimic mai mult, iar ea îl credea. Inima ei de copil curat nu îi șoptise niciodată că el era chiar omul care îi dătuse viață. Și anii au trecut, așa precum anotimpurile pe care nici măcar nu le mai socotești, atunci când însuși cerul pare surd la rugăciunile tale. Însă, chiar atunci când nimic nu mai aștepta, minunea a venit.
Înapoi în timp, acasă în România, din momentul răpirii, autoritățile și detectivii particulari au căutat-o cu frenezie ani de zile prin toate țările, fără ca vreo urmă a răpirii Ecaterinei să ducă la găsirea ei. Înnebunită de durere, din secunda în care copila ei a dispărut, Irina a căutat-o fără încetare. Atunci și în anii ce au urmat, Irina a plâns atât de mult după copilul ei, încât se zvonea că fiica nababului va orbi. La împlinirea unui an de la răpire, din dragostea ei imensă de mamă, în vreme ce își căuta puiul prin lume, a construit o fundație pentru mici orfani, precum și leagănul Sfânta Ecaterina din București, cel care există și astăzi lângă Arcul de Triunf. Irina a scris pe zidurile leagănului pentru copiii fără mamă, de la o mamă fără copil. Iar reginele României, regina Elisabeta, regina Maria și regina Elena, au acceptat să fie președinte de onoare ale leagănului. În vreme ce creștea copiii nimănui, Irina făcea eforturi disperate să-și aline dorul de fiica ei pierdută prin lume și crescută la rândul ei de mâini străine. În acel deceniu de căutări fără izbândă, Irina a încercat chiar să-și mai dea o șansă printr-o nouă iubire căreia i-a spus da, atunci când prințul Nicolae Ghica a cerut-o de soție. Împreună au fost binecuvântați cu 4 copii, însă, Doamne, ce tragedie! La doar 36 de ani, la nașterea ultimului său fecior, Irina a murit. Fostul ei soț, Radu Crețulescu, înștiințat de moartea ei prematură, s-a bucurat și a trimis familiei Irinei la Palatul Cantacuzino o scrisoare care spunea așa: "Nu mai am de ce să mă răzbun. Fetița poate fi găsită." Vestea grozavă a faptului că Ecaterina trăia, sincronizată cu vestea îngrozitoare că Irina murise prematur, au zguduit din temelii respectabila familie Cantacuzino. După 10 ani, așa zisul ei tutore legal, și-a privit în ochi fiica și a mărturisit că este tatăl ei biologic. Adevărul acolo s-a oprit, căci apoi, tot el, i-a îndrugat o poveste în care l-acuza pe bunicul ei nababul de răpire. Șocată, micuța Ecaterina, devenită domnișoară între zidurile regi ale orfelinatului, i-a cerut explicații despre anii în care fusese abandonată printre străini. Firește că nu a putut crede povestea fabricată de el și, sub povara reproșurilor ei, tatăl și-a scos fiica din orfelinat și a înscris-o într-un internat din Paris. Acolo avea să fie vizitată de mătușa ei din partea tatălui, care, consternată de teribila răpire, a decis să o ajute pe Ecaterina să se întoarcă în țară. Ajutată de bunicul patern, Emanuel Crețulescu, prințesa a fost urcată în Orient Express cu destinația România. Cum mama ei, Irina, murise la cea de-a 5-a naștere, adolescenta Ecaterina a trebuit să treacă o expertiză de recunoaștere. În speranța că într-o zi cândva, atunci când va îngădui Dumnezeu, fiica ei va fi găsită, Irina avusese inspirația să lase o listă cu 12 semne pe care fetița ei le avea la naștere. Astfel, copilul ei adevărat și nu vreo impostoare își va recăpăta rolul de prințesă. Ecaterina a trecut cu brio expertiza de recunoaștere. Recăpătându-și nepoata mult iubită, nababul i-a angajat profesor de seamă, numindu-l pe Nicolae Iorga responsabil pentru educația ei. Vreme de ani de zile, alături de Nicolae Iorga, Ecaterina a învățat temeinic 5 limbi străine, dar și istorie și română, limba ei nativă pe care o uitase în Anglia și în Franța. În același timp, adorându-și nepoata căutată un deceniu prin lumea largă, nababul lăsa totul deoparte și zi de zi, pentru 2 ore, îi dedica Ecaterinei timp prețios de educație socială, politică și financiară. În acei ani, Ecaterina a înflorit, iar inteligența ei ascuțită, flerul în afaceri și organizarea caritabilă au impresionat-o chiar și pe regina Maria. La 18 ani, la majorat, a primit din partea familiei ei moștenitoare ce îi se cuvenea și toată asistența necesară de care ea avea nevoie să-și o administreze cu succes. În acei ani de lumină și prosperitate,
iubirea a ieșit în cale și foarte curând s-a îndrăgostit de prințul Constantin Caragia, moștenitorul domnitorului Caragia-Vodă. Nunta Ecaterinei cu prințul Caragia s-a sărbătorit cu mare fast, chiar la castelul Cantacuzino din Bușteni, unde oaspeți dintre cei mai de seamă, mari personalități politice și intelectuale s-au veselit împreună cu fericita pereche de miri. Zeii și astrele i-au dăruit atunci Ecaterinei iubirea la care ea mereu visase, dar nu și mult răgaz pentru a se bucura de ea. Destul de devreme, imensa lor fericire a fost umbrită de venirea primului război mondial. Ecaterina, proaspăta mireasă, avea doar 23 de ani când soțul i-a plecat pe front. L-a petrecut cu privirea plămădită din durere și speranță, asemeni tuturor româncelor ce și-au văzut soții plecând la război. L-a privit plecând și s-a rugat să-l revadă viu și întreg. Iar după plecarea lui, a mers în Moldova, unde era mare nevoie de ajutor. Spirit caritabil până în măduva oaselor, Ecaterina a înființat un spital pentru bolnavii de tifos. Acolo, regina Maria o vizita și o lăuda, impresionată fiind de organizarea spitalului. Atunci când războiul s-a încheiat, Ecaterina a preluat leagănul Sfânta Ecaterina din București, cel deschis pentru ea de mama ei, orfelinat pe care, de-a lungul anilor, l-a extins într-o complexă instituție administrativă, îngrijind simultan și 3.000 de copii. La leagăn, copiii nu erau doar hrăniți și îmbrăcați, ci erau și iubiți, educați, pregătiți temeinic pentru licee sau meserii, ajutați pe deplin să devină oamenii din visurile lor. În Europa, leagănul Ecaterina era considerat drept orfelinatul exemplu și așa avea să rămână și mai târziu. În perioada comunistă, delegațiile străine din alte țări erau chemate de familia Ceaușescu să vadă leagănul Ecaterina, acel leagăn vitrină, adică orfelinatul perfect. Se proceda așa pentru a ascunde adevăratele orori din orfelinatele comuniste. În perioada interbelică, cu o fantastică energie caritabilă, prințesa Ecaterina extinsese orfelinatul de la București și la Nedelea, acolo unde conacul primit în dar de la bunicul ei avea să scrie istorie fabuloasă. Și la Nedelea, Ecaterina a deschis școală, dispensar, unități de cazare, spital, nu doar pentru copii orfani, dar și pentru mamele care nu doreau să-și abandoneze copiii și care aveau nevoie de un complex ajutor. Și, din tumultul binelui infinit făcut de Ecaterina, ne oprim puțin între anii 1935 și 1940. Atunci, atât în Basarabia, din cauza foametei crunte, cât și în Polonia invadată de Hitler, se strânseseră peste 700 de copii care riscau să moară de foame sau asasinați de naziști. Toți erau copii refugiați, pe care familiile lor nu mai puteau hrăni sau feri de moarte. Copii desculți, în miez de iarnă, copii tăcuți și cu minți, înfometați și vulnerabili, au fost urcați în trenuri și dați jos la Nedelea, acolo unde prințesa Ecaterina i-a așteptat în gară, pregătită să-i salveze și să-i pună pe picioare. Fie că salvarea lor a însemnat leagănul de la Nedelea, leagănul de la București sau găzduirea lor de familii cu suflet mare, acei copii și-au îmbrăcat trupșoarele cu haine corespunzătoare, au mâncat hrană sănătoasă, au învățat temeinic zi de zi, au râs și s-au jucat ca oricare alți copii lipsiți de griji și sărăcie. Iar conacul Nedelea înseamnă istorie extraordinară, nu doar pentru orfelinatul complex clădit de Ecaterina, dar și pentru că el, conacul aflat la câțiva kilometri de Ploiești, a jucat un rol cheie și în salvarea piloților americani doborâți de trupele naziste în România. Poate știa sau nu că în timpul celui de-al doilea război mondial, rafinăriile din Ploiești asigurau peste 30% din petrolul necesar armatei naziste. Pentru a stopa expansiunea germană, în America anului 1943, a fost creată acțiunea Tidal Wave, prin care sute de avioane americane erau trimise să bombardeze rafinăriile de la Ploiești, să oprească furnizarea de petrol către Germania și astfel Hitler să fie oprit. Target, Ploiești, center of Romania's oil industry,
and the richest oil fields in Europe. În primul val de bombardament american, pregătiți pentru o astfel de intervenție, nemții au apărat rafinăriile și au bombardat avioanele americane, doborând peste 300 de aviatori americani. Când un bombardier american a căzut chiar în curtea conacului ei, prințesa Ecaterina a primit vestea aceasta chiar de la copilași și orfani ce se jucau afară. În vreme ce prințesa a pornit grabnic către locul prăbușirii, la fel au făcut și soldații naziști, ferm hotărâți să-și revendice prada de război. Tabloul dezolant nu a descumpănit-o deloc pe Ecaterina cea conștientă că la granița dintre viață și moarte, minutele și secundele sunt vitale. Deși pradă germană de război, prințesa a smuls pilotul american grav rănit, chiar din mâinile naziștilor, sfidându-i pe limba lor și răpind efectiv rănitul. În acele secunde de înverșunare, Ecaterina și-a riscat viața, reputația și întreaga ei avere. Mai târziu, în semn de recunoaștere pe viață, pilotul american salvat avea să scrie cartea Prințesa și prizonierul de război. Iar curajul Ecaterinei nu s-a oprit doar acolo. În tumultul bombardamentelor, simțind că trebuie să facă mai mult, Ecaterina a cerut audiență la mareșalul Antonescu, în fața căruia și-a demonstrat subtilele abilități politice. Între patru pereți, l-a sfătuit pe mareșal să nu predea prizonierii americani în mâinile naziștilor, care i-ar fi exterminat în lagărele lor. În schimb, prințesa l-a sfătuit pe mareșal să înființeze un așa zis lagăr de lux la Timișul de Jos, lângă Brașov, iar România să păstreze deschisă comunicarea diplomatică cu America. Mareșalul Antonescu i-a ascultat întocmai sfaturile, iar la Timișul de Jos, în acel lagăr de lux autointitulat de american drept Colivia de Aur, toți piloții americani capturați pe teritoriul României au trăit fără lipsuri. Prințesa Ecaterina îi vizita săptămânal, ducându-le clandestin, de multe ori ascunse pe sub haine, produse de contrabandă precum țigări sau whisky. În mod cert, intervențiile aviatice americane de la Ploiești au scurtat cel de-al doilea război mondial cu 6 luni. Imediat ce a fost posibil, familia Ecaterinei s-a mobilizat și, cu eforturi incredibile, a ajutat statul român la repatrierea celor 1100 de piloți americani. În sufletele lor, prințesa Ecaterina era eroina supremă pe care o porecliseră la unison îngerul de la Ploiești. La venirea comunismului, așa cum era de așteptat, Ecaterina a pierdut toată averea. Singura concesie care i s-a făcut a fost că i s-a permis să mai rămână la conducerea leagănului, deoarece nimeni nu ar fi știut să conducă un asemenea așezământ complex. În acei ani grei, prințesa spunea: "Cât voi putea ajuta chiar și un singur copil, atunci voi rămâne." Chiar și așa, comuniștii i-au anulat apoi toate drepturile și, pentru că i-a refuzat cu ostentație să devină membra a Partidului Comunist Român, în cele din urmă i-au confiscat leagănul Sfânta Ecaterina, cât și conacul de la Nedelea, adică inima și sufletul ei. În toată această agonie, în așteptarea vremurilor mai bune care nu mai veneau, prințesa se topea pe picioare slăbind 30 de kilograme. În această stare critică, serviciile secrete franceze au scos-o din țară pe un vas petrolier. Călătoria ei halucinantă spre libertate au însemnat 64 de zile în care fie efectiv stătea ghemuită într-un dulăpior minuscul, fie era scufundată în rezervoare cu apă rece, atunci când petrolierul ajungea la granițe și era controlat minuțios. Era iarnă cumplită pentru acel trup mic, slăbit, de femeie claustrofobă aflată la vârsta de 50 de ani. Însă pentru spiritul ei de neînvins era doar anduranța necesară și prețul libertății mult visate. După 64 de zile ajungea la Viena, iar mai apoi la Paris. Acolo și-a așteptat cu înfrigurare viza de America, vorbind la BBC despre situația dramatică din România și fiind din nou de mare ajutor atunci când cutremurul din Algeria a secerat și schilodit vieți. Apoi, în 1955, a primit în sfârșit viza de America și a ajuns pe tărâmul mult visat,
acolo unde a fost întâmpinată ca o eroină națională și invitată chiar din prima zi la televiziune. Cei 36 de ani petrecuți în America au însemnat o muncă zilnică de luptă împotriva comunismului, semnalând mereu pericolul extremismului, fie el de stânga sau de dreapta. Și tot ea, zi de zi, și-a căutat piloții americani salvați, adunându-i la oaltă în reuniuni emoționante organizate cu regularitate de ea. Pentru tot efortul ei eroic, prințesa Ecaterina a primit din partea statului american medalia de onoare George Washington, iar pentru salvarea copiilor evrei de furia lui Hitler, în anul 2021, președintele Poloniei i-a acordat post-mortem Ecaterinei Karagia medalia Virtuții și Fraternității, o recunoaștere extraordinară pe care strănepotul ei, domnul Maximilian Karagia Johnson, cu mare emoție a primit-o. Deceniile de belșug, recunoaștere și respect pe care Ecaterina le-a petrecut în America n-au reușit însă să-i stingă vreodată dorul de țara ei. Atunci când în România comunismul a căzut, deși avea deja 98 de ani, Ecaterina s-a reîntors aici, dorindu-și să moară acolo unde se născuse povestea ei. Leagănul Sfânta Ecaterina i-a pus la dispoziție 2 camere modeste. Acolo a găsit-o superstarul Michael Jackson, în 1992, atunci când a vizitat-o la leagăn unde a și inaugurat un loc de joacă. În timp ce regele Pop s-a plecat cu reverență în fața acestei imense personalități, președintele în exercițiu al României, Ion Iliescu, l-a așteptat pe Michael în curtea leagănului sub un castan, fie indiferent, fie copleșit de vinovăție, nefiind capabil să dea ochii cu prințesa Ecaterina. Impresionat de leagăn, dar și de bătrânica ce vindecase cu mâinile și cu sufletul ei mii de copii și sute de piloți, Michael Jackson a continuat să trimită ajutoare la leagăn încă 7 ani. Din modesta ei cameră, Ecaterina mai avea un singur și un ultim vis, să plece din lumea aceasta cu geamul larg deschis, prin care să poată asculta copiii jucându-se fericiți în curte. Și Dumnezeu, în marea lui mărinimie, i-a împlinit dorința aceasta întocmai. În 1993, ajunsă la centenarul vieții sale, prințesa Ecaterina lăsa în spate 100 de ani de agonie și de fericire, iar sufletul ei împăcat și împlinit se înălța la cer. Acesta este un proiect marca pictural, un proiect unic în care, prin design floral și concept atent dezvoltat, ne propunem să vă aducem în atenție edificii mai puțin cunoscute din țara noastră, dar care au în spate povești fabuloase. Conacul de la Nedelea este astăzi o ruină. 21 de ani de luptă și procese interminabile au dus la ceea ce strănepotul Ecaterinei, domnul Maximilian Karagia Johnson, cu profundă tristețe spune: statul român ne-a confiscat proprietăți impecabile și ne-a retrocedat ruine. Da, Conacul Nedelea pare a fi astăzi chiar definiția ruinei. Și acum mai rămâne o singură întrebare. Ce faci atunci când recuperezi ruina ce a însemnat cândva chiar inima străbunicii tale? Faci tot ce poți ca ea să renască din propria ei cenușă. Conacul, care a adăpostit cândva peste 1500 de orfani și zeci de piloți americani ascunși de furia lui Hitler, trebuie să renască și să îmbrace chipul muzeului ei, muzeul prințesei Ecaterina Karagia, a cărei viață, deși nu a fost un baz, este, pentru noi toți, exemplul uimitor al curajului, al anduranței și al demnității. Pentru acest vis frumos, dar anevoios și costisitor, luptă astăzi urmașii ei. Prin asociația Karagia Cantacuzino, din dragoste pentru istoria noastră și pentru eroii ei prea puțin cunoscuți, puteți și voi să ajutați Conacul Nedelea.
Orice donație contează, orice gest generos se va întoarce înzecit la voi. Pentru că, dincolo de toate, suntem ceea ce salvăm și lăsăm moștenire. Din dragoste pentru România, designer florist, Cristina Moldovan.